Are you ready? Ladies and gentlemen, please welcome. Salutare tuturor și bine ați venit la un nou vlog. Astăzi suntem la Siriu, o nouă ieșire cu băieții. Știți deja cu cine ies, așa că nu o să fac prea mari prezentări. Sunt cu Joe, Albu, Iulian cu Raptorul, dar acum, ca vândut Raptorul, este Iulian cu Goes și a luat un Goes de 400. Nea Cristi cu CF 625 și l-avem și pe Rareș cu 1000R, ca de obicei. Să fie o zi frumoasă, pentru că vremea este la fel de frumoasă. Nu vă mai țin cu drumul ăsta pe șosea nevoios, așa că revenim din pădure. Și acum trecem prin cascada Niagara. Glumesc. Trece printr-un râu aici, că să mergem în altă parte. Doamne, să nu mă uit la picioare. Trebuie să mergem la lacul Vulturilor, cred. Să intre pe băieți și vă spun pe parcurs. Ia să vedeți ce mișto e pe aici, prin stâncile astea. Vedeți ce frumos e pe aici. Băieții n-au treabă. Nasul la pietrele astea, că am lăsat ATV-ul mai jos un pic și cu roțile astea așa cam ating pe sub și nu e prea confortabil, dar pentru asta e scutul, nu? Așa că cum vă spuneam, Iulian și-a schimbat ATV-ul și a luat un Goes. Goes este tot CF Moto. Este practic un CF Moto 450 lung, doar că vine sub brandul Goes acum acel model. Auta ce mișto aici. Un pic distanța, că vin pietrele astea direct în gură, dacă nu. Se aude prea forță. 600 la salva. Prea mișto. Ce nu-mi plac mie pietrele astea așa. Deloc. Dar, per total, e palpitant așa începutul ăsta de traseu. Că o să dăm de zăpadă ca lumea iar sus. Dăm de zăpadă ca lumea sus, cred. Copaci căzuți, una alta. Dar vremea e minunată. Am dat geaca jos de pe mine, că aveam o geacă mai groasă și am dat-o jos, mi-era prea cald. Chiar foarte bine astăzi. Asta e un semn că trebuie să înceapă traseele de vară, gata. S-a dus cu zăpada. Asta zic până o merge mai sus, că mai sus sigur e zăpadă ca lumea. Dar nu e un traseu ușor prin pietrele astea așa pentru un ATV mai mic. Dar merge 400 lei. 4x4, low și merg. Da, super mișto. Traseu mai mediu, așa ca să zic. E un pic tehnic prin pietrele astea. În rest, nimic greu. Trebuie să ții un pic distanța, că altfel îți vine vreun pietruit ăsta direct în gură. Urcă băieții frumos.
mai frumos. Începe să devină și mai dificil un pic. Traseul cu cât urcăm e mai dificil. Deci astăzi domină Canamul. 4 Outlander și 2 CF-uri. Frumos. Aici. Se spargă Joey zăpada asta. Că nu e așa mare. Dar dacă face urme e mai ușor după aia pentru CF-ul. Ca să vedem pe Iulian. Chinuială un pic, dar merge. Am zis că merge. Merge mai greu, dar merge. Pentru că e limitat la 30 la oră. Să vedem pe albul. Dă-mi albul ăștia puțin gaz, mă, ca să te filmezi și o să dea bine la cameră, mă. Urci la relantie, așa, la mișto. Să pară că facem trasee ușoare. Te uiți tu la vlogul ăsta. De o mociră la asta. I-a dat frumos. Exact ce am zis. Albule, dă-i frumos. Da, ai plecat bine rău. E, n-am, să pomenești. L-a pus pe burtă aici, mă. A săpară aici. A săpară are aici. Dacă îl dau încolo, zăpadă? Aici e mai mică zăpada, dar nu știi pe unde să o iei acolo, adică nu știu ce e sub ea. Păi a făcut urme rău de tot acolo. Dar dacă spargem malul ăsta de pe mijloc? Nu e problema aici. Acolo, mai sus puțin. A făcut urme rău și mă suspend. Păi da, dar să spargem tot ce e pe jumate, spargem. Nu știu ce-o fi aici, că aici pare că merge. Ne-am băgat pe aici, da? Am găsit noi un drum până la urmă. Niște pietre de... Vai de mama mea.
Dă-i, dă-i! Hai, de acolo, Gata, dă-i! Dacă nu ne-am băgat prin toate pădurile, prin toți copacii, prin toate alea, ce să facem și noi? Le place la băieți la munte, le place. Da, de cu pietre, dacă n-am dat de pietre, numai pietre, pietre. Foarte stâncos așa muntele ăsta. De aici de la Siliu. După cum vedeți, n-are niciun stres ATV-ul ăsta. Deci n-are niciun stres. Ar fi fost și culmea să aibă vreun stres ca la modul 1000 euro. Nu e ceva greu ce facem azi, dar a fost o urcare mai tehnică așa. Aici coborăm mișto. Și frumos să vedem colo. Pe vârful ăla, foarte frumos. Prea am apucat să filmez urcarea asta, dar a fost șmecheră. A fost ceva extrem de greu, dar a fost un pic. S-a chinuit băieți un pic cu Iulian, că s-a tras cu troliul, dar marea majoritate a pantei a urcat-o, deci felicitări. 80% din panta a urcat-o, să zic așa. O să vedem pe unde dracu îi dăm mai departe. Vedem pe unde îi dăm mai departe. Ce vorbiți că aici e derdeluși. Derdeluși. Noroc că avem frână de motor. Noroc cu frâna de motor, că altfel, la revedere. Astăzi este ziua 2 la Siriu. N-am mai putut să mai facem nimic ieri, că era zăpadă viscolită, nu puteam să urcăm pe acolo la lacul Vulturilor, trebuia să urcăm. A fost dificil un pic și nu am putut să urcăm toți. Nu aveam un drum exact anume și acum am pornit tot spre lacul Vulturilor, dar din altă parte, tot din Siriu, dar alt traseu. Sperăm să ajungem acum. Vom vede. Foarte frumos peisajul pe aici. Am mers mai pe forestier, cam de 30 de minute, așa, să zic. Dar vrem să ajungem neapărat la lac, de-aia am și făcut de-aia am și luat-o să mergem atât pe forestier. De obicei noi nu mergem chiar atât de mult pe forestier, dar
Astăzi este o zi mai chill, așa. Nu mai noroaie, sezonul noroaielor acum. Varză pe aici, mai noroi. Drumul a fost plin de pietre, dar dacă ajungem la lac suntem perfect mulțumiți. Suntem aproape. Super mișto aici, am prins zăpadă, am prins tot ce trebuie. Auta ce frumos. Lacul Vulturilor venim. Urcă Iulian cu Goiesul, urcă. Părareș, să vedem și Părareș. Sincer, nu cred că a ajuns nimeni la Vulturi prea. Zilele astea sau săptămânile astea nu cred că a ajuns nimeni pe aici. Nu văd urme, nu văd nimic. Ce facem noi acum? A, ba da, sunt mai în față, văd că sunt. Dar probabil la altă, pe altă parte. O splendoare. Pe aici. O superbitate. În sfârșit, succes, am ajuns la Lacul Vulturilor. Frumos tare. Cu o superbitate. Asta e vestitul lac al Vulturilor. Aici e un refugiu, cabana mișto, un refugiu. Da, ce frumos. Cam atât și din acest vlog, fraților. Ne-am întors de la lac. Nu mai are rost să mai filmez la mașină, că drumul e forestier, e nevoios, dar ne-a dus până aici și suntem bucuroși. Așa că până data viitoare nu uitați să dați un like, un share, un subscribe dacă vă place ceea ce fac. O puteți susține prin asta. Pace!